Salutare lume și bine v-am regăsit la un episod alături de Darius și Dark Miner Pro 97. Salut! Și La azi mine... zi ce vrei. Zi tu! Zi mă! Am vrut să spun că adică primul videoclip pe care l-ați văzut voi la Gabi pe canal, eu am uitat să încep filmarea. Deci am uitat să încep filmarea și da. Se mai întâmplă. Gabi, deci. hai dă-i la mine. Bine, hai. Asta nu e mașina mea. Și ne jucăm pe Da, serverul. și vedeți la Gabi tot ce am EPG. făcut noi, adică ce panorama am făcut și acest episod fac filmaj de către mine. Da, deci o să vă las linkul în descriere canalului Dark Miner Pro. Filmează De destul asemenea și la mine veți avea canalul lui Gabi și la Darius veți avea, nu veți avea canalul lui Darius, deoarece Darius nu are canal. O să-și facă și el sau dacă Cine vrea să nu facă. știu, poate să-mi fac. Da. Să te apuci tu de YouTube. Bună glumă. Și îmi spuneți în comentarii ce serii să facem, CS 1.6 ori Samp, ce vreți, jucăm. Deci, Bă, Gabi, acum pot să-ți dau eu un răspuns mișto rău de tot? da, Să nu zici ceva. Bă, eu din 166 de oameni, de-abia primesc 3 comentarii pe videoclip și tu vrei comentarii de serii la 9 abonați. da mă, n-are nimic acolo, na. Păi da, știu. Și unde mergem noi acum? Păi știu eu. Păi nu Ah, știu, stai eu că, știu. da. Eu merg la nimereală, că nu-i mașina mea. Acu e. E al 1, Andu. Ah, deci putem să Mergem la distrugem. tot la cu fermă. Nu mă, hai să dăm toți cu job și să dăm jobs și să mergem la job list și să mergem la garbage. Ah, stai că Garbage. i-am scris altceva, în afară de... am scris altceva. Dar ce să mergem? La garbage. Garbage. Fuck. Hai, du-te. Ok, deci cât filmăm, băieții? Un sfert de oră? Da. Bun, hai să fac un timer, deci hai să vedem cât am filmat, știi, ca să nu filmăm prea mult. Am filmat 2 minute, ar venea, ne-am apucat de la 41, nu? Mm. Da, mergem la jobs, dar la ce job? La 56 închidem filmarea, da? La Gambage. Ăla. La garbage? Garbage. Da, Da, la garbage, hai că vă duc eu acolo, nu vă dați voi jobul. Care mai mult? Mergem la The Stop Event. Acum e la mine nașpa, că fiindcă slash-ul ăla am pe alt buton, nu mai l-am pe ăla care... și o să fie mai greu. Mergem la event? S-a bubuit. Să iau unul mașina asta de aici să vadă dacă merge. Mă duc eu. Aveți merge? Hai să văd. Că după aia mă e. Hai, du-te tu. Mergi. Hai. What? În serverul ăsta poți să pui 200 de benzină? Da? Da! Asta are 196 de fuel. Really? Da, mă! Cred că Really? bușește. Bun. Dar nici tu pleci, nici nu știu unde ai fost. Unde ești? Ai de capul meu, da. Mai bine mă iei tu, că prostia asta de Da, rablă. mă, vino, uite-ne. Hai mă, vină la noi. Conduă tu, Gabi. Bă, nu mai stau. Bine, maică, ia-l tu. Stai că merg eu după voi. Hai mă, veniți toți în mașina mea, bă. Hai, mă, mă, du-te, hai. Oh! Ăla vrea să-și ia motoreta. Să mort! Ah, credeam că merge. Hai, bă, Gabi. Hai, mergi cu Așa mine? faceți, mă lăsați singur. Hai că știi drumul, hai că mergem acolo, hai. Ce era să intri în... Gata. Mașina mea e la fermă. Darcule, nu mai intră. Lăsați-mă cu dar Te dau încheie în drum acolo. Uite pe aici. Fac! Fac și ție. Dă-te, bă, din mijlocul străzii Mă, că drumului. trebuia să o luăm pe aici. Dar nu... Da. Bă, ce faci? Trebuie să... Bă, dacă mi-ai Bă, și bă. mașina... Bă, și cu toate astea fiind spuse, Gata? Bă, mutați, bă, mașina de aici. Cico!
om, what? Bă, dați mașina afară. Bă, ia dracu mașina. Bă, LOL. Hai și voi. am mă că vin și eu acum, dar la mine... Că l-ați spăudat fata groasă. Mașina la foc? Așa. Bă, parcă cum era comanda aia să-mi dea mașina? Ce job? Deci work. Work. A, work, da. Work, capa. Altă mașină ruptă. Boom. What L-am the... distrus pe amândouă. Mai nu o dată. What the fuck? What the Invazie de extraterestri. Dă-te, bă! Bă, nu mai intra mine. Ia, intra cu mine, intră cu mine. Intră Darius. Hai că ai tu. Bă! Stai, stop. Că n-ai zis să intrăm în tine. Hai, acum intră în mine. Mamă. Hai să ducem. Hai. Haideți, bă! Eu merg. Și cu asta să mergem cu spatele, ce briliant e. Hai da! Stai, mă, Gabi. Hai da! Bă, dacă îmi pune episodul... Gabi a dus. Bă, Gabi, dacă îmi pune... What the... Care... Care e ăla care l-a dus sus pe podul ăla? What the fuck? Cine a dat mă pe podul ăla? Cum dracu m-am dus eu pe podul ăla? Gabi a luat-o, e bine, văd pe filmare cum s-a dus. Stai, mă, că mă duc să-l ajut pe Gabi. Ce ai făcut, mă, Gabi? Bă, dacă... Bă, m-am suit perfect pe podul ăla, dar după am Gabi, gândit. tu unde ești? Deci te l-am pus că l-am văzut pe... What the fuck? L-am văzut pe Gabi că l-a... Ce-i rampă? Bă, deci l-am văzut pe Gabi. Deci era ce... Deci era ceva geniu, l-am văzut pe Gabi, era călare pe pod. Dar s-a dus așa. What? Troll, mam. Hai, unde sunteți? Că mă duc acolo la... Ia stai că Eu vreau... m-am dus. Bă, eu vreau să mai călăresc o dată podul. Unde-i podul? A, uite acolo. Vreau să... Nu s-aude să zici că își scade microfonul din priză și îl bagă în iară constant. A, bă, veniți să vedeți spectacolul, bă, să mai mă duc o dată pe podul ăla. Dar vin cu viteză. Gata, am ajuns acolo. A, pe vrea să ajuns, dar stați că mai fac o dată. E pierd! 72 de dolari! Ce căcat? Păi îți da așa pe fiecare cursă, știi? Da, m-am dus. E stupid. Mă las la farm să mai nebun. Bă, l-am împecit și de ăla. Bă, pizza, băi, nu e mă pe serverul ăsta. Ne aruncam la cu motoretele cu țărite, făcea pât. Da, e urât ăsta. O, 86 de dolari, hai că îți dă mai mult. Bă, da. Voi unde sunteți? Eu m-am dus pe checkpoint-ul. Bă, dacă să pui și mă în felul ăla. Bă, dacă m-a picat ăla după pod, el a văzut, era călare pe pod. Bă, văd că... Bă, unde s-a urcat, mă? Asta e rampă, ceva? Văd că s-a urcat călare pe ăla peste de el. Bă, dar la jumatea podului am căzut, la jumatea podului am credeam căzut. că trece tot podul până în capătul celălalt, că s-a urcat așa frumos, era în picioare. După aia... Am căzut, dar după aia am necat și am căzut pe din. Da, Abia am aștept să stat vă și pe păstrăm. jos pe scaun, da. Bă, fi cred că seara începe asta. să-mi dea creșuri. Ai de capul vostru. Nu, îți dă doar așa creșuri, să nu te sperii, că și la început și mie mi-a dat creșuri. Când am intrat ieri și azi pe la 12 și mi-a dat creșuri. Îți dă darea de creșuri, dar nu-ți dă Da, creșuri. pe te anunță, mă, ca să ieși după Samp. Deci te anunță să ieși după server, de-aia îți apare. Alo, poate ești robot. Bă, voi unde Nu să sunteți? uiți voi? ce că bagă microfonul, scoate. Bagă-l scoate. Canalul lui Gabi l-aveți în descriere, nu știu dacă am menționat. Da, uite că și îți bag și ție canalul în descriere.
Bă, Gabi, nu știu dacă am menționat că ai canalul tău unde scrie și tot la fel. Ce? Da, am menționat la începutul episodului. Mai ține mi. Da, m-am menționat. Bă, hai frate, te să aștepte să merg 15 secunde în alt checkpoint, mă lași? Mama, la un checkpoint am luat 84 de dolari. Da? Mhm. Tu la ce checkpoint ești? Eu la check... știu eu. Îți arată? Dar unde ți Da. arată câte checkpoint-uri mai ai? Ah, Nici nu știu câte sunt. 3. Îți arată metri de la un checkpoint, da. Ah, da, eu mai am 13 metri. 4 metri. Eu mai am... 3. mai am 14 metri. Eu mai am vreo- 379 de metri. Eu mai am 336 de metri. Eu mai am 91, 71, 57, 43, 38. 166, 140. Kilometri aia ți arată până unde... Bă, cine e Da, ăsta din mă, față? unde- Ia stai, bă, cineva din voi să stea pe loc. Cine e ăla din Tu față? ești bă ăla din spatele meu? Ah, da. Bă, voi unde sunteți? Cum arată zona pe unde sunteți voi? Ăsta era un hotel ceva. Da, e hotel Delhi, nu știu cum. Jefferson sau ceva. Ah, da, tu ești ăsta. Eu Aștept. sunt pe la plajă, pe la ceva cu plajă. Ah, cred că tu ești cred că tu ești departe, cred, nu știu. Bă, și tu, Gabi, că te aștept. Stai un pic că... Eu sunt pe la trofeu, eu sunt pe la trofeu. Ah, pe gata, aproape suntem și noi, aproape, dar nu prea mult. Nu, l-am găsit de unde ții un job ilegal. Stai că te Dealer las ăla pe de tine. arme. Bă, dar voi pe unde sunteți? Ați trecut de plajă? Nu, aproape de și... aștept pe aici. Uite și tu cum are roțile, Gabi, de tu cum? Bă, tu ești... Bă, da, voi Te-ai sunteți... urcat înapoi. Ce? Cum te-ai urcat înapoi? Cum adică? Dacă să te urci înapoi. Bă, da, noi cum găsim... Uite un sultan. Ce? Păi știi unde sunteți, e un sultan mov, nu? Da. Da. Păi știu unde sunteți. Veniți pe un drum pe plajă, acum sunteți într-un teritoriu... Nu știu cum mă duc acum. Bă, Hai că nu te vin duci după în apă, voi. bă, pune frână. Așa. Că te duceai. Nu e chiar cine știe ce frână e. Mă, 82 de dolari, e bine. Mi-ai Da, mai dat 82. Cum ia? Voi câți bani aveți? Eu am făcut 54 că de 918. Din joc. Eu am Am 50 53 de mii. eu Bă, am da, ci- că eu m-am pierdut! eu am 54.304. Tu am 53 de mii 175. Ah, Ce trec eu, mă, bunul ăla? uite-mă cu alea. What? Ia, Dari, ia vină cu mine un pic. Bă, nu vă găsesc. Dă-i cu spatele, dă-i cu Bă, spatele. sunteți la trofeu? Sunteți la trofeu? Da. Da. Hai că sunt și eu prin zona la trofeu. Stai. Oh, uite-vă, bă! Nu, că noi trebuie să Șupani, mergem erați unde... după, frate, să mor eu. Voi ce mergeți, bă, cu spatele așa? Hai că Nu știu unde mă duce asta. Vină, mă, că pe aici trebuie. E. Stai, Te bagă la mă. bătaie. Stai, bă. Gata. Atate, mă, și tu de aici. Stai, mă. I-au fost Gata, de uite. Da. Hai, și acum, frunte, Acum, Darcu. Hai. Stai, Dari, un pic. Stai. Hai, Bă, da. tu mai cu spatele. Eu mă duc și aici. Nu. Paranghelie. Hai, veniți după mine, că știu eu drumul. Mă pierdeți sau... Nu, Nu. hai, da. Hai, dă-i. Cei 3 Nu ia mușchetari. naibii de mașină, mergi odată. Era sigur că mă împinge. Deci Da. era 100% sigur că ai dat. Așteptați-mă că n-am dat Stai, checkpoint. bă. Așteptați-mă. Hai mă, așteaptă și pe ăla. O plânge după aia. Hai. Hai, da. LOL a câștigat omul. Și că win omul.
câștigat omul. A câștigat omul, bă, felicitări, bă, ai câștigat un pumn în față. Era el live, Gabi. Ai câștigat un pumn în față. Așteptați-mă că eu nici nu sunt la checkpoint-ul ăla. Bă, pondoi, bă, parătură. Bă, Ăla a bă, oprit. Hai, bă, Ăla a oprit. bă, nu mai pornește rabla. Bă, ce Stai, da. mă, bă, doi, A, gata. așa. Asta era video cu începători și așa, au primit motoare ce că nu mai pornește rabla. Da, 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 da. Hai, dă. Să nu dea domnul, dar este să mă pingi. Fiți atenți aici. Hai, da. Era sigur că mă împinge 100%. Bă, Ce mă? bă, ușile mele sunt urechi, drecu. Sunt urechi. Ce mă? Te zic, Le-am văzut și eu. Uai, ce mă? Noi închidem filmarea când finalizăm asta sau închidem filmarea? nu, stai un pic să terminăm măcar asta cu gunoi și după aia. Urechi, unde mă urechi? Păi n-ai văzut cum stă ușile alea, asta și zici că sunt urechi, drecu. Uite bă, alea de sus, bările alea de sus. Zici că sunt urechi, bările alea de sus, mă. Care mă? Alea, vezi aia albă unde ești tu care conduci? Vezi că e o bară în sus. Aaa! Vezi că sunt urechi, știi? Aoleu. Mă, zice intru în leu acum. Cu viteza asta. Dar nu te rabi și tu, Gabi! Bun. Faci, mă. V-ați blocat. O să apăs. Faci, mă. Hai, Rablo. Dar doar să nu intri bine, te rog. Bă! Bă, uite scări, hai să ne suim pe scările astea. Hai în față, hai, bagă. Hai că filmăm de 17 minute. Oh, toate. Fac, Bă, Dari, ce m-a faci? zburat ăsta peste mașina mea direct. Dari, ce faci, mă? Ești extraterestru? Nici tu s-a văzut la mine pe filmare, zici că a luat un zbor. Doamne, bă. Am luat-o greșit. Bol. Ia. Bă, eu am luat în altă parte. Hai, bă. Aici, bă! Bă, ce Paștele măsii? Eu unde mă duc? Hai, Bă, dacă m-a zburat Darius. Bă, dar cum l-au dat pe capotă? Bă, eu m-am pus pe stop și ai venit cu viteză și ai trecut până la vezi pe unde vine gunoiul și te-ai luat așa având. Bă, la mine nu mai mi se aprinde dracu niciun bec. Doar alea din spate. La mine nu mai merg faruri. Păi nici mie. Yeah! A, mi-ai făcut și mie loc, mersi. Oh. Bă, eu am doar... A, stai că la gunoi ai doar 100%. Dă-te mă că prin spate trebuie să mergi. A, băi. Aici, bă, Gabi. Ce praf sunteți, lor! Noi trebuie să luăm pe aici aparatură. Pe aici No, și pe unde eu ce luăm praf. eu cu Dari. Bă, dar așteptați-mă, că până vino. Ia. O față are comentat. Și acum să vină Darius prin spatele, vezi, mă blocați. Aută și pe ăsta. Așteptați-mă, mă, că eu până îl iau pe ăsta. Gata. Bă, Gabi, dar tu filmezi cu voce, da? Normal, că noi filma cu fără voce. Cum ai făcut prima dată când am încercat să filmăm? Nu, Da. nu, uite că... Ia. Da, filmez Bă, cu hai că faci voce, ceva că nu fără bani, voce. hai că faci ceva bani și e distracție mare. Deci cred că... Bă, dacă cum s-a adus ăla, deci Gabi să te uiți la mine pe filmare, că o postez dacă durează. Bă, deci dacă vezi cum s-a adus ăla, Uaa, deci ești că zboară, Zboară, dacă te bă. lor a fost baza. Ne-am adus așa. Dar erai dracu Deci prin m-am aer, pus pe prin stop sus, pe acolo, și prin l-am luat aer. prin gaura aia de gunoi, pe unde vine și a zburat, a luat s-a rostogolit în aer. Era dracu prin aer, pe acolo, zbura și el, ce era? Dar cum am să zbor, mă, așa? Gabi, unde e, bă? Gata, Stai Bă, bă. dar te-ai luat un avânt, te-ai dus. Stai să... Ăsta e ultimul checkpoint. Bă, Leo, așteaptă ca să-l așteptăm și pe ăsta, Gabi. Hai că vin. Stai că am luat înainte. Ua, am venit pe idei eu. Mamă, era să sar și eu în aer.
Și timp. S-a sărit așa mașina Gata, și era am făcut capul. level 3, am făcut level 3. Level 2. Cred că puteți să dați și ele bui level. Unde n-ai bine, mă, checkpoint? Danius are level 1. Pe unde levelul ăla? Dai mă slash bui level. Bă, Dari, nu pe Nu, acolo, Dari. nu, Te-am luat nu, eu. nu Bă, pot. Dari, în cealaltă parte. Nu pot să... Dar nu e pe aici. Gata. Bă, am primit ceva, pot să zic parțial. Bă, uite pe unde vin, Dați, bă. bă, hai să Bă, fac... uite pe unde vin. Bă, cine a făcut introducerea la episod? Gabi. Eu. Hai, Bă, să-l pic aici, nu! Ai picat, nu? Ce? Ce crezi că a făcut? Cum ai zis aici? Din canalul ăsta de aici. N-ai știu, bă, că e. Deci cum a băgat în fața mașinii lui Gabi și Gabi dă cu bustul și bă, Bă, ia duceți-vă la ultimul punct de ăla să mă vedeți unde am căzut. Pe unde Mă bine n-ai m-a văzut omorât să mă Gabi. duc? M-a băgat în fața lui și m-a omorât. Pe unde n-ai bine ce ăla, mă, ce impus? Am găsit motoscârță. Am găsit NRC care merge. Bă, da, fac mașina. Dă, l-am găsit pe Andrei nostru. Gabi, nu mai ai cum să ieși de aici, omoară-te. Ba nu, pot să, ia să ieși, că pot să mă duc. Ok, băieții, hai să închidem și noi filmarea. Da, stai un pic, măcar stai un pic să ajung și după aia, ha? Ia, stai. Bă, dracu, mai pot. Ia, stai mă puțin pe loc. Hai mă că vin și eu cu motoscârța mea la voi. Ia vă văd unde sunt. Hai, Bă, sper să te omor, că ai viață puțină. Unde sunteți, mă, ia? Aici, în canalul ăsta. în canalul ăsta fără nimeni. Care garaj, mă? Du-te cu ăștia Canal, doi. bă, canal subteran. Cine dă G la mine? Dar să dea G, dacă nu dă G. Bine, a dat cu motoscârța. Dani zici. Oh, dă-te. Bă! Dă-te. Bă, ăsta. Bă, și-a făcut hecurile. Ce fugi. Bă, cum dracu fugiți mă așa de repede? Bun. Dă-te, dracu. Hai să închidem filmarea. Hai mă să închidem filmarea nebunilor. Oricum, deci cam asta a fost acest episod în care ne-am distrat foarte mult. Da. Ok? Bă, dacă m-a zburat, Dani, deci nu pot să uit niciodată. Ok? Dacă am plăcut acest episod... Zi, hai. Dacă am plăcut acest episod, nu uitați să... Butonul de... Zi, Dar am mă. văzut că muzica bine, hai! Bă, Ok? cred că stau mai mult. Iar ne vom auzi data viitoare, o să fișă... Iar ne vom auzi data viitoare, în care episodul următor cred că ne vom schimba skin-urile și vom face încă nu să la garbage. Oh, da. Ok, asta a fost episodul, sper că a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, de share, de coment. Eu am fost Darek, pe data viitoare. Pa! Pa, pa, pa.